Bună seara, vrăți mântritori! Bine venit la altă moabete armânească. Azi mi hârsescu că l-am oaspet domnul Nicolae Caracota. Domnul Caracota, bine veniți! Bună seara, bine vă afla. Va să zburăm niham empty bana domnului Caracota, care de mulți ani bănează tu frânții. Am avut să zburăm mai multuși de lumea armânească și de țiadră, domnul Caracota, tu minarea armânească și fați vedem și ții minduiești el de ignitor la nostru. Așa că mi hârsescu că putem să avem aiste moabeti, care să aibă mutritoarea noștri întrebări, domnul Caracota, pot să îngrăpsească întrebările tu comentariul sub live-ul ce se dezvârtește pe frânza noastră de Facebook și mai să avem oară sigura că va să apândesim. Bine venit, Nica Noară, și mi minduiam că fații să hurhim când au zboară de taifa. Taifa ta. Diu, yini taifa ta, care sunt tu, cum le numa? Este să curhescu cu ani maninte. Mine mi amintai Caracota. Tatăl meu este Steliu Caracota și mas negu ninti tu Chiro, aflu că a mei tuți până la mine pur amintați tu Elada, tu Gârții, tu Macedonie. Nu a largo di Cavala. Este un hoară, Elefteropoli, eu s'aflară ciudii mari este, ma poate nu-i ciudii că așa se cunoscură, poate, și dit partea a tatălui și dit partea manei. Mana era perifan. Tora nicheam să mă și eu cu perifanul, că nu mai este de perifan, o aflai pentru sonii că ini de pe la poate 1850 acolo în Vârliga, că era un de străpape mei de partea manei, mult perifan. Zicea, Iori al perifan, e că numai lor de fumei era bafan. Ei să vă zică că mulți se va să află poate toată seara, că numai a fumei perifani este bafan. Origine, vă zic, a râzga. Ei să zic, a râzga mea, ti fumea a mea. Tora Caracota, ți vă zic că este iara de Simasiezm Ednitusescu, multul chiro percepțeam că Cara, ini de la zborul turțescu, Cara, care era lai. Tot mă întrebam, ce posibil utilizit zborul ăsta lai. Aflai de mulți ani că nu are niciună legătură cu zborul turțescu Cara. Cara tot turțește, știți că este lai, se spare că este un zbor ini tot de la noi. Cara, tu limba a noastră veche, și este o aflai tu dicționare, și tu limba elină veche, are semnificația, exigisa, de cap. Cap, măduă, șef, zicem, și mânclo. Și este coerent atunci, Cara, Cota, e toate alante lumii, că la fel, Cara este Cara Iori, Cara Vasil, Caraman, tutti de la Caranus, e Caranus, care fu protlu vâsie macedonean. Așa că Caracota va zică, minduiam prota că este capul de fumeie al Cota. Cota, ziceam atunci că poate sigur diminutivul de la Constantin. Ma dapoi aflai că se pare că nici este nu era de Alihia. Cota este Cotas, care este un personaj istoric a nostru, de mult vechi, posibil de antichitate. Este un personaj care era vârtos, mare și avea mare putere. Așa că Caracotas este Caracota, fumeia al Cota, la care Cota fu capul, voi zic. Așa că tituța cei care sunt Cara, să știvă lucrul ăsta că este de mare simasie. Este a râzga a fumeii a mele. Caracota și de perifanie. E în sus de 1850, bafananie. Toți vineră
ditu Macedonie din Zean. Multom šat și zvedi că avuš miraki tas mutrešcenih jam tu istoria tajfei tas vezi de Iuginec. Mindvescu că este una întrebare ți șubagă mulți armâni și numai armâni. Este ca un turli de vrei să știi mai multe de tine când vrei că ți știi mai multe de tine când știi mai multe de pupânia ta pentru Sony. Tot la tine ajunge. Domnul Caracota, care este zânata? Ți o lipsești și cum îți faci că o lipsești pentru Sony? Și eu te purtă ea, eu te dusi. Mine, când eu eram mic, aveam mari, cum zici, perier cu curiozitate de tehnică. Tehnica era mult importantă de mine, de simasie, și simferul meu, sigur, era la toate lucrurile aproape tehnice. Eram acolo o coară, că nu văd și mi-a faptul. Mi-amintai cu Lilie, este o coară Dobrogea, eu azi nu mai are decât Băsearica, care fu acolo adrată de nemți. Era o coară de nemți când al noștri ajunseră acolo. Și nemții este ziră la 1940, spare, ninte de Polin, și acolo ajunseră a noștri. Tuhoara este cu Lilia, acolo mi aflai, eram în doi cilimeni, era o coară care avea 100 și niheamă de fumei, jumătate erau armâni, jumătate erau mucani. Ce este de ciudia, este că cum jumătatea zbura mucănești, jumătatea zbura armânești, toată lumea se îngădusea mași pe armânești. Toți se zburau armânești acolo. Acolo aveam un sculii, erau mași clasele primare. Și la Chirolul Oțel aveam clasa mea, n-ai mai puțin, cu mine mi dea de la 6 ani la școală, știi, este un lucru, tati iadră directorului sculiei un pantalon, tati era araftul. Și ca să mi aproache la sculie, lipsise dară un pantalon și atunci se nești la școală la 6 ani. Protă nu vreau să ne, că nu știam aici românești, măcănești. Pentru Sony mi vărie, așa și nești la școală. Acolo eram soț cu mămuță, sigură, armâni. Și făceam concursul de la Chirolul Oțel, eram cilimean, aveam că o zi de acolo când aveam 8 ani de cu Lilia, ne-asim cu Stanța. Și soții ăștia cu care adram matematică, era, cum zic eu, materia naima de simasie, care n-alumtam, adram concursul care este naima ITRU. Senior, sigur că eram pe rândul. Era zborul, tot readuc aminte, pe mitica Damcalescu, se îngripsește azi, care fu și soț naima bunii, poate, și Mihal Algeacă, care timărtii muri mult tineri. După ce se turnă din Maroc, era dasca, matematică, se lânzeze, adră un icter și își duce în Zean. Asta este partea, de-a hurchită, de zănata de care mă întrebași. Asta face că, după ce absolvi liceul, nu? Liceul Constanța, Mircea cel Bătrân, care dea de multe nume de mare simasie, DPC este un liceu și nești București și mă grăpsi la Politehnică. DPC Politehnica cu nota naima mare, protlu, în realitate defturlu, și armașul acolo cu numai de inginer, și mas nu era, zicem, intervenția politică de la Chirolul Oțel care se făcea prin securitate, lipsea să rămân asistent la Politehnică. Nu armaș asistent, că aveam gura spare mare și multă lifteră. Nu puteam să nu zburăsc. Și testul
IT, ajuns și inginer la un institut de proiectări București, ISP-ul Șaze este Nica descris. Erau la Chirol Oțel mai mult de 2000 de ingineri, tehnicieni, arhitecți și așa. Acolo fui șef de proiectul mulți ani. Dar apoi de acolo nești la Primăria Bucureștiului și tu Chirolul este a Drai șaseului. Că ți-a Drai șaseului, spune este poate de important să avzeți. După ce avem depisit Politehnica, mă zici cu nota maximă 10, vrui să adar doctorat. Și fu un incidentul, și că eram doi candidați pe 3 locuri de doctorat, și aveam mutat Politehnica la Chiroloțel, de Polizu, în militar. Și fu în incoerență la publicarea selilor, eu de idea doctorandul ăsta, și eu ajuns și cu năzul m-am amânat. Fui mult, am zis atunci că cum schero este care era deja, cum zic, amintat. Și atunci vrui să neg la drept nu idea de rând dreptul, că aveam dosarul mai greu, zicem, și ajuns și la ASE, la Facultatea de Comerț Exterior, pe care o drai la ZU cu scutire, deci fără frecvență, zicem. Dar nu fără frecvență în sensul în care se zbura atunci când putea să adară la serali, ziceam, sau la fără frecvență, era numai curs de zi cu scutire de frecvență. Și ajuns și cu deftora diplomă de economist, până când ajuns și la Paris, la 1990, când după 2 ani mi-am grăpsit și la diploma de inginer, tu Conservatoire Național d'Art et Métier, se cheamă, un atelier de Politehnică. Deci cu aceste diplome depisi activitatea mea, zicem, profesională. Mai este cum zicem, băgate acolo eu va sigura și nu mai avea de cap. Azi și Nicolae Caracota, un pensionar, zicem, de armănie, armân, care bănează Paris. Dar cum ți-a lipsește să te duci Paris? Pentru sonii după scăzul comunismul? Este iară un luri mult interesantă. Prota să știți că nu vrui canu arăs în Franța. Aveam un mutreare de Franța mult defavorabil. Câte? Nu știu câte, poate că tu știți că la Lian cu Perifan, care instituția înaltă, zicem, ea are 3 și mi cheamă de fratele Limane, ajuns atunci nintis mi amintu eu. Și tot Tirolul cât bănai de tineri cirimeni, maș de el aveam zburare că el este la, zicem, originea, râzga, la toate le care le băna. Câte? Nu el că era, zicem, căbate sau că era faptul că autoritățile, zicem, făcea bana greu, că aveam un lale care bănea Paris, care ca și mine nu para și ținea gura. Deci era critic la adresa comunistilor, sigur, cum era chinic, trebuie și comunismul pentru Sonic Căzu, dar noi avem, cum zic, mari leieți de legătura este de femeie. Și te este itizici, nu vrem să ajung Paris. Maș că, după 18 ani de căftări și de, încercări, să fug din României, de la 1971 până la 1989, ajuns și pentru Sonie, singura poartă care se deschise la 90, fună care se al Liancu, care, cum zic eu, fesi să ajung cu Paris. Și toate eforturile care le-a drăit apoi, să fug de Paris, că nu vrem să Paris, toate fură inutile, toate se blocară și așa se face că vrui nu vrui, pentru Sony ajung și Paris. Și aia este interesant, un is care l-a avut mine
eram cilimean, aveam poate 11, 12, 13 de ani, și care îl făceam recurent. Făceam 1 oră, 2 ori, 3 ori, 4 ori, 5 ori. Și tu lei că îi se imprimă, tu mă du. Tu isso se făcea că ajung cu Paris, că traversez tot Parisul și că ajung la Lalian. Și de mare că la Chirolul acel nu aveam multe elemente, nu știam ceva de Paris. La 11 ani nu aveam ce să cunosc. Asta vreau să te întreb, ți caduri videi, ma nu aveai văzut persoană ca nu are, ți videi tu ies. Vedeam toate cadurile, toate clădirile, toate amănuntele care le vizui, erau, așa cum vizui după aia când ajungi și Paris, erau reale. Nu erau, la Chirolul acel, eu nu știam că Parisul avea tramvai, avea trolebuz și avea, știu eu, clădiri, nu, imobile, care aveau o arhitectură ahorie. Eu nu aveam văzut Iuva, este, m-aș scris. Când ajungi și Paris, la 1990, mi priuna cu Lalian cu CSB și nu-i zici de is, că nu-i l-o duși aminte, mă faci o observație. Primam acolo lângă el și zici, Lalian, că îți pare că lucrurile astea toate care le ved, le-am văzut. Unoară tu bana mea. Și el zice, și spare, de multe ori noi ne înghisăm și vedem altceva. Ei mă zic, aua este ceva, un detaliu care mi-a spare aproape. Ce este? Aua ieșim noi, zic, era un apunte. Și dânsi din oară, zice, cum? Aua era un apunte. Și nu era apunte, era altceva acolo. Și zice, ia și te-a niheamă de astea. Aua ți era apunte, tot 6 ani, să lăxi locul, cadrară, am vrire peste tot. Și atunci îmi vine mintea, deci eu aveam imaginea asta de tislul acela. Tora nu că Pistipsescu, că știu eu, când ți-mi ziseră, deci te reîncarnași. Nu, ea să nu la nimeni, nu mi reîncarnai, că prota, nu Pistipsescu tori este. Dar apoi aia, masa era să mi reîncarnez, mi reîncarnam la 1949, când mi-aflai. Cum vă puteam să cunosc eu Parisul peste 7-8 ani, nu? Sau 10 ani cât aveam atunci, când vedeam cum era. Este o enigmă pe care poate ca noară nu v-au dezlegăm. Așa ajuns în Paris, așa ajuns în Virginia, așa lucrai toată bana voastră, ea sunt 33 de ani, una bană, și zic, așa poate vreo Dumnezeu. Câte văroare are și câte un misticoț, nu lipsește ștarii. Este misticul și va să rămână misticul. Așa este, și pentru Sony nu-i disimasi cât se. Disimasi este că pentru Sony de Paris fuligată. Em zănata, em dapă toată bana, că acolo armăsești pentru Sony, că vrei, că nu vrei. Până tu Sony, ți putem, sau ți pot zic eu, este că bana este Paris, mi-a dus în multe lucruri care marcară existența mea. Eu auați aflai, poate toate lucrurile care se arătusiră, tu ți le mutrești. Aua aflai și azi toată ziua nu-i exegisesc, nu-i explic cum în căzurul tu mână cărți și informații de care nu aveam vâră cunoștință, care li adivăsi și care amânat tu bana mea, le-am împărțită cu personalități de mare simasi tineri. Și o poate este gine m-a ajuns la punctul ăsta. Au Paris de 33 de ani, de când vin, sigur că frecventam comunitatea românească, care era naturală de mine, care veneam de România. Eu erau mulți și armâni care ineau din România, erau niscânță care ineau și de alte părți și te furnia că la Liancu avea un fumei care inea și din Gărții, nu? Avea adus acolo și una femeie de armâni din Gărții, Gozamane, să zic. Nu erau mașei, erau și alți armâni și
și Minduescu că aflai poate lucruri care ne liga și de România, ne liga și de Elada, ne liga și de alante, zicem, populi din Europa. Păi tu, personalitățile este din care putem să le aducem aminte azi, naima marcantul fu Neagu Giuvara. Neagu Giuvara, mine îl cunoscui la 1990, tu noiembrie poate era cu Andreu, când izeam la un băsearică românească greco-catolică, care era tu mese de Paris, eu Giuvara inea frecvent. Acolo s-adra, ne scântea andamă să de este, eu discuta politică mai mult. Mă mine, cum știam țării lucrurile la chirură țării din Neagu Giuvara, aflai atunci, când îl cunoscui, că, îi zis el, hiușmirii de arăsc armân. Sigur că din oară profitai de și zici domnul Giuvara și mă armâi. 30 de ani aproape, nu 30, mai multul de inghiți ani, Giuvara fu vis-a-vis de mine un armân care zicea că him români. Nu fu ună oară să nu azburăm problema este și nu alexi mintea ca oară până la 2012, 13, nu mă aduc aminte exact, când lua apofa să smut București. Și atunci mi căresi la el, era și fata lui care bâna America, și dat un studio, un garsonier în arondismentul 16, care este un arondismentul mult arcund. Și acolo, profitai atunci, și cu mai multe cărți, copii le aveam adrate, și după discuții care ținur cafioară, când urzeam acolo, rămâneam după masă întreagă, 3-4 sigăți. Și după mai multe, cum zicem, antamăse de este, când o sfugă, îi zici, domnul Giuvara, ia cărțile este care sunt tu, ți le aduci, să le adivăsești, că poate vă țălăxești ni cheamă de mintea cu noi. Că noi îi zici, him armâni. Eu, nu că nu voi români, mi-am amintea, tu Românie, acolo mihărni, acolo învițai, acolo fumea mea, acolo voi n-ai mai buni soți. Sigur că e voi. Ma identitatea mea este alta. Este Duchescu și au anul him simfoni. 2. Ia te precăsesc cu cărțile este și noi aveam zburâtă mult toate cărțile acelea, că după ce le vizu, după ce le, cum zic, în fine, zburând ele, de ideile care erau acolo, mi-a dănusi, nu știu, zice, domnul Caracotă, și tine și nebun. Că ce, domnul Giuvara? Păi și tu ți-mi zisești aoații? Zice, Alexaști, tu ți știm. Tine realizezi că este, nu poți să o dar? Și eu eram destinsă și arăzându-lui, zice, domnul Giuvara, este Minduescu, este sunt informații, m-ați vreți să le divisiți, vă le aflați tu cărțile este. Lasă-mă, Doamne, zice, eu am multe de lucru, prea multe de lucru, ca să mă apuc acum să citesc ce-mi dai dumneata. Luați-le, aveți chirou cu le divisiți, nu le divisiți. Și zici de-apoi aia, știi că zici că e și un nebun tine. Cunosc un personaj care este ca mine. Zici, care? Păi zice, este un care zice că românii sunt de râzgă cu mană. Și izbucnă una râsă și, cum zic, un plin. Zice, lasă, domne, zice, e vorba de mine, nu? Da. Zice, nu este același lucru. Nu e același lucru. Și Minduescu, ca să ia pot să vă bag un cadru cu el, ia să vedem, asta o ație. Îl vedeți? Yes, vedi. Aoația este, când unești sul ved, era tu 18 de ianuarie 2018. Minduescu că era în 2 meși, ninti să moară. Și atunci aflai de la el
îi zice, domnul Caracota a avut dreptate. Deci am susținut până acum că suntem frați cu românii. Nu, zice, nu suntem frați cu românii. Suntem departe, suntem rude, dar foarte îndepărtate, și armânii, ai dreptate, sunt urmașii macedonilor romanizați. Ta sa priducem špije armânești, desi că pentru Sony avu diki, și că pentru Sony avem una legătură, ma nu him de lihia frați, him cama de largo. Extraordinar. De mine fu una revelație și cadrul este și cu Nica 1, se minte Nica ea, doi deftul cadrul, că aspiranta este, aveam adus în că avea mari hareti dulțeni de este, care cum zic, le aduci când... Și de-aia îi se pare, nu a largul de strada Polonă, la un, nu mi-aduc aminte exact, dar care era, îi se pare, editorul de la Humanitas, care l-a apânghisi acolo până când a murit. Minduescu că muri 6 mesi, poate, după ce ne vizum București. Aia să fu permit-l cu Giuvara și cu un, cum zic eu, un momentul de bana mea care nu poate fi agășit. Nu vă lăgărșesc cu canoar. Așa este, te asigura. Știți alte lucruri, că el se minduia că este mintimen pe partea afendusului armâinilor. Doar nu zic că maș noi și mintimei, nu sunt și alții mintimei. Mă năcărțim că Giuvara era titlul lumea a noastră. Așa este. Este central. Și sigura că este tinea grășare sledzuna suțată cu un ahtari om, un mare istoric și un mare om. Mas poți, domnul Caracota, să scoți moabetatora ta, să ne turnăm la ecranul nostru, așa, Haristo, și vreau să întreb, tora că ne zicești tine ahântul multe lucruri de cum te duchești să tine armân ama de Paris. Vreau să te întreb, tu ai tu contextul am obeților ți le avuși cu domnul Giuvara, nu maș cu domnul Giuvara, cum o duchești să tine identitatea armânească, ama tu frânții, că până tu soni tine ești un armân, ți bânează tu frânții. Vezi, lucrurile nu sunt, cum zicem noi, întâmplare. Nu este hazardul care le-a dat. S-ar putea să aibă ceva din epoia noastră care ordonează, care li bagă pe aradă lucrurile astea. Faptul că ajung și-au tu Gali, tu Franța, timide fu un mare, mare avantaj că ajung și tu în Vasilie, identitatea este una calitate, una axie de mare importanță de populi. Tu Franța bânează mai multe populi, tu știi mai este, sunt bretoni, sunt catalani, sunt baschi, sunt occitani, sunt alsațieni, sunt flamanzi și alte populi provençali care au identitatea lor și care nu vor să o lasă schiar. Asta te vine fu una mare, mare surpriză. Nu mi minduiam că noi vedeam din afară Franța ca un tot unitar și, cum să zicem, maș un popul gol, așa pare din afară. Așa pare din afară. Când ajung și-aua, marea mea surpriză fu că protul soț care l-a avut, avea ajuns să lucrez la un societate de construcții, fu un breton. Cristian Le Doz. Le este mult cunoscut în lumea bretonă. Și sigur cum eram de adun, în pauză, ne apuchem mult, eram de Idia Ilichii, și el îmi zis, Nicolae, fiu breton. Și eu îmi zis, Cristian, fii breton, extraordinar. Și voi aveți, că și aveam învățate, voi aveți una limbă a voastră. Ei, Nicolae, nu. Fu una limbă, zice, a noastră, ma ea muri, nu mai este. Cum zici, nu zburăști bretona? Nu, dar nu mai zburăște ca. Fui niheamă de răspusică.
cum ai identitate. Dar să aflu că nu era așa. Era, cum zicem, el, tu femeie care nu zbura bretonă, ma tutti bănai de atunci până azi este proba contrară. Numai că sunt sute de mii de oameni care îți duc la sculia bretonă, dar sunt tot atâția alanți adulți care reînveață, să înveață limba bretonă. Și sigur că după aia, după mai multe chiro, intrai în contact cu alanții de oa, cu bretonii, cum zici, cu alsacienii, cu baschii, cu occitanii, și așa ajuns în Pătusoane, poate să zburăm amânat, să intrăm și noi armâii tu susțatele a lor. Și cunosc cu azi că identitatea este nu este o problemă a noastră. Este probabil o problemă a omului. Omul, așa cum este el constituit adevărat, are ananghi de una identitate. Este probabil, cum să zicem, fundamentul pe care s-a dat personalitatea a lui. Și de un lucru, tot așa m-a amânat ambițai, este valabil, știi, Spania, eu sunt atâtea populi acolo, care zburesc cu limbi mult aproape. Cum zici și cunosc cu tora mult ghine. Când ved catalanii care zburesc cu spaniola, care în factul este castiliană. Asta înseamnă spaniolă. Și este, poate, apropo de catalani, nu minduiesc cu multul că vrură să fie independenți Spaniei. Nu. Eu îl cunosc personal pe Puigdemont, care fu inițiatorul la căptarea de independență, care ninte scaftă independența, tu andamul care ne aveam adunată, îi zise, nu, domnul Caracota, noi nu vrem independența. Ne pinsere pe calea este că nu vor să ne picunească identitatea. Și asta e o mare, mare eroare. Noi zise, nu vrem să nu fim spaniol. Noi fim spaniol. Noi nu vrem să fim castiliani. Și este mult greu de ducere. Și probabil că tu, lumina este, și noi fim, tot și poate percepuți, și tu românii, eu vrem să rămânem armâi, și tu Elada, eu vrem să rămânem armâi, ei vor aței de acolo care bânează să rămână armâi, și este valabil și tu Macedonia din Nord, de chiare, și tu Arbili, și tu Vârgării, și tu Sârbii, și poate peste tot bânează armâi. Și minduiarea asta, ți-a spus de noi, de care vă zic că ți lipsește adrari, cum poți să una mileti fără crat și să nu chiari. De lihia ți vă zic că ți lipsește sadari. Mine mi doiesc că noi avem o particularitate care ne adară diafora față de lanț. Prota, minduiesc că căftarea pe care o semnă identitatea noastră, de istoria noastră, nu este de criticare. Nu, este naturală ca oamenii își caftă rădățina. Minduiesc că acei care ne acuză, că ne zicem alargul, că vrem nu știu țita, nu este zborul de una probă, dar să știu eu, apofăsim lumea că noi și n-ai mai mintimenii, n-ai mai vechi, n-ai mai buni de oameni. Nu. Toți, și este tot și o ambițai aua, și în contact cu alante mileți, este un căftare naturală a omului. Noi, armânii, și au să zbresc cu protadații din Românie, ajunsim în Românie după o perioadă de mai mulți zați de ani, eu, sculia românească, care lipsește să o dusem tot în aminte, fu la 1863, lucră tu Balcan, ca să adară o identitate românească. Mine minduiesc că este un alatus. Nu fu una politică
după mintea mea, vrută de... Nu, a risca la toată politica este, eu aflai aua și au zis ora seara, nu este în România. Nu este în Europa, este mai mult în Franța decât în alte locuri și poate ea este apofasa care pot să zic mine să bag, cum zic eu, faptul că mine ajunge aua. Că mine maxim ajungeam aua, nu vă cunoșteam toate lucrurile astea. Ori aua aflai că sunt în două alatusi care nu au localizare la oameni. Că un lucru care se adră și este alătusit la 1400 și ceva, nu ține de oameni. Ma este alatusi se propagă până azi și anica durează. Și vă zic care este zborul. Confuzia, adică de două zboare, Vlah și Valah, este aua tu Franța și tu Spania. Este confuzie sfeații după o expediție la un catalan, ți era numai Ramon Muntaner, care avea cunoscută Vlahi și care a zburât poate n-ai mai multul din noi. Este o zis un papa Hagi, în cartea lui 1947, care nu-i cunoscută, e mult puțin cunoscută, și care cunoscut, zicem, este alatus. La Chiroroțel, Vlahii era cunoscuți mult puțin, numai după în doi istorici bizantini. Este puțin cunoscută. Un alt istoric care este de râzgă castiliană, ți era numai Zurita, confundă numai de Vlachia, cum era o catalană, cu Valahia, care era Valahia. Nu zicea Balachia, e altă tuli, Valahia. Aistu Zurita confundă numai de Vlah cu numai de Valah. Ele nu au ideea etimologiei, nu au ideea exegesiei, nu au ideea, cum zicem, idul conținut. Este un subiect care nu putem să-l dezvoltăm, că este mult complicat. Eu îmi băgai ca Borgi și Dumnezeu mă ajută, am nădia, dar să-l bag tu un carte, să zicem, tu care lipsesc cu adrare este limpizări. Valahia este la nord de Dunăre, Vlahia este la sud de Dunăre, ele apărură în momente de istorie complet diferite. Aproape de 1000 de ani există diferența diafrau, nu? Între apariția a Vlahului și a Valahului. Deftura alatusii, care zic mine că este tilimpizirea și este rolul Borgia a noastră, este zborul armân. Sigur că mulți se dizară că multul chiro, până anii de Tusoni, toată lumea zboraște de aromân, aruma, aromanian, este tot așa cum zici ninte un alatusi. Nu. Eu bag, cum zic eu, problema că arizga zborului armân nu e de la Roma. E că putem să zicem, zborăm în limba romanică, că nu, ipoteza este de o simplitate, să zicem, ti ciudie. Armân poate să fie mult mai aproape ca râzgă de un personaj, e că este istoric, de antologia greacă, care este Armenos, și care îl cunoscum, toți acei care adivăsiră, legenda e mitologia argonauților. Acolo este un personaj care se cheamă Armenos, care vine din regiunea Armenio și care este tu plină armânami. Că ce să nu mindesc cu mine, că în loc să bag armân, nu a român. Armân lo este, în loc să zic că e de la Roma, poate vine de la Tesalia. Este regiunea este care își azi îi zice Armenia. Sigur că au azi bagă una problemă mare, ma este tot așa de limpezare, confuzia care se face atunci când zici armân, mulți se mindesc că se face confuzia cu armean. Nu, este una falsă problemă. Armenii, prota,
nu zic armeni, ei zic Hayek. Mași greții le ziseră armenii, nu armenio, armenii. Eu și am o idee, cum zic eu, durii de exactă, nu este armenii, numai care lipsea supoartă și este o aflat toată istoria a lor, așa cum zici, ei își zic Hayek. Hayek este un personaj mitic armenilor, care zice că avea 7 ficiori, din care unul era Aram. Eu mă îndoiesc că armenii, care l-au dus aminte protul Strabon, făcea referință la populul care vine de la Aram. Deci nu este armenii, este aramenii. Bun, sunt probleme de istorie, sunt probleme de limpizare, hai să trecem la alții care zic. Așa este. Decisiv, zic că identitatea noastră este pe supra la tot este. Și iți idei să avem, care este contradictorie, care nu, zicem, se aduce cu alte idei la alții care ne mutrescu, noi lipsește să ne zicem minte și eventual să adrăm așiturlii ca să putem să rămânem tuban. Și poate este să asigurăm ce lipsește să dăm. Dalihia, muito angra că se zburom te lipsește adrare, etimologia este mult umșată, ama este și mult zori ta dare una provă de toate lucrurile astea, etimologia este Dalihia mult umșată, ama ca nu ară nu pot să ești sigur când zburăște de istoria zboarelor, că ipoteza este Dalihia inu, ama este un joc intelectual mult umșat. Asta Dalihia o zic că și mine am mirachiti de limbi xani și nu, știi limba românească, știi limbi xani în general și etimologia este mult umșată, Dalihia, ama ca fioară lipsește să narcăm pe calea asta, am să știm că ca nu ară nu putem să aflăm Dalihia, a râzga a unui zbor, este mult uzori, ama este și una căftare mult umșată, tu idiul chiro. Și asta una căftare te zici multi. Ierți, Alexandra, lipsește poate ziceare. Eu mă îndoiesc că calea este nu va instrumentalizată politic. Că asta este tendința. Atunci când vrei scapță, în fapt, este o căftare intelectuală. Va să rămână la nivelul acesta. Și nu să-mi apitrusească că voi să lăsesc cu istoria. Nu voi să lăsesc cu ceva. Eu ce vă zic ninti, este valabil de populi care puțără aproape ideea, cum zic, istorie. Este, m-ați vreți, baschi, la care toată lumea le zice baschi. Ei nu-și zic baschi. Nu știu mai să știi cum își zic, ei își zic euskadi. Și impun, zic ștora, azi, noi nu him baschia și cum ziceți. Noi him euskadi și este gine să înțeți așa. Este zborul de Suomi sau Sami sau Laponii, cum le zicea Ninti. Eu țin minte, tineramea mea, nu știam de Sami. Nu aveam niciun idee de Sami. Și după multul chiro, aflai că este vrerea lor și căftarea lor ca să le zică Sami. Lipsi nu știu câte zați de ani ca să amintă acest nume. Sami. Și apoi sunt și alții care trec prin ideea, vezi, să iau, smierți că să, cum se mă, când se mi cheamă de asta. Nici românii nu pot zică că, apropo de zici cu Giuvara. Giuvara, o zisi, și aveam antamată tu zboarul, tu cuvânțele noastre, zborul român și află a râzga, tu zborul care noi îl cunoscum, rumun. Rumunul era cel care era xichi de elefterie. Deci nu avea libertatea, în primul rând. Și că s-a impus român până la urmă, că istorii nu va cum zicem, dezvoltăm prea mult. Este limpid că România, protanumă care nu fu Romania, fu Rumania. Că este în limba franceză, este Rumanii și nu Romanii. Și engleză era Rumenia și nu era Romania. Și așa mai zicem de nemți care zic rumenișe, nu zicem de toți slavii care zic Rumunia și așa mai încolo.
Dar este nu-i valabil maștii, este valabil ștituți alanț. Deci, vă zic că ideea este, cum zici Diprota, lipsește să rămână maș pe plan intelectual. Este o căftare care nu aduce, nu lipsește să aducă zi la vâră altul. Tutti demersurile, tutti, cum zice, căftările care le adrăm, este lipsește și băgată din inti. Și acei care vor să ne pingă pe altă cale, să dânăsească și ne îngâldăsească că nu aduce câștig la can. Nu este un polim. Nu. Noi nu căftăm ceva, un loc. Ca oații astea, poate, știu eu, ajuns în momentul, îți zicem că mulți zic, mai identitatea, noi nu avem văsilii. Este naima marea glarimii. Nu văsilia ține un popor. Cum vă zici, ninti, șaua, știu, spanii, și peste tot aproape, nu are văsilii care să nu aibă mai multe popuri tu locul la țară. Și au văzut în Franța, erau mai multe, sunt 7-8 popuri azi care sunt difera, care au cultura lor, au identitatea lor și au, cum zic eu, conștiința că nu sunt francezi așa cum sunt olandți. Este nu vă zic că nu sunt francezi. Atenție. Mas extindem noțiunea este de cum zic, conștiință la Europa, ia că vă vedem că toți ăștia îți duchesc cu europeni. Și este un lucru care îmi l-a adus aminte cu mare, cum zic eu, anglicare, Puigdemont, acel din Catalania. Când o zice, noi nu him mași spanioli, noi nu him mași catalani, noi him europeni. Și este, ți lipsește să ne zi pricunoasă. Mas vor să ne țină mași spaniol, nu este ghine tican. Și tot azi, timărtii putem să constatăm, cu polimul care este tu Ucraina, că problema este aproape ideea. De acolo pleacă totul. Că careva nu va să te ghisească, zicem, identitatea ta. Așa este, și identitatea este ceva muito complexu și este dată de multe cumăți pentru Sony și așa este. Are mai multe, zicem, patomati de identitate exact. Pentru Sony. Τώρα vrem să te întreb, ți sadră, ți mindoiește tine că sadră de alihia și sadră bun tu lumea românească, ziceam tu ești de Sony 30 de ani și ți lipsește adrare tu hinător. Ți s-a drăpânătora este, zicem, un lucru care lipsește, cum zicem eu, sitexare, agârtăseare, să facem un turli de analiză, deci sitexie, cu ți amintăm, cu ți lucruri amintăm, mas amintăm ceva și, eventual, mas adrăm ceva alatusi să le corectăm ca să putem să le zicem ninti. La scara noastră a oamenilor care bânăm și care avem o durată determinată, nu putem să zburăm de eti. Noi, oamenii, bânăm mai puțin de un etă. Deci, când zburăște de mult eti, va fi conștientul că zburăște de ceva care îți duce dincolo de ție și tine. Tu lumina este, eu pot zic că poate, ți pățim noi, ți bânăm noi, nu este mași ți vrem noi. Deci câte ori ne îngrăpsim, îi împin și cum își plot acum ajuns și în Paris, că nu vrei și ia că ajuns și bănaia, 30 de ani, noi ar rămâne un popul nicu, cu idei mari, cum o zici Papanaciu, zice este, tu scântea grăpseră, Constantin Papanaciu, zbrăsul de marele nostru om politic care muri la 1980, aproape de Italie, este limpede că ne aflăm pe un loc care este determinat, este tu Macedonie. Ne sprândim de acolo toată Europa.
tu condiții istorice care fură, cum zic, amisticate, fură complexe și sigur că aduse la realitate. Him tu României, him tu Elada, him tu Macedonia de Nord, him tu Arbinișii, him tu. După 1990, este un fapt care este evidentul, armâni dit României, în principal, ații atrară, cum zicem, avansul estul, lui ticni că au o identitate a Horgia de aceea care îi înțelegea că este a lor. Că him armâni și că nu him români. Tora, aua poate este eroarea care se face. La lui Vasil Barba, o zicea, Nicolae, aici nu zicem nu him români. Sinem așa este cu him armâni. Și este de ligia. Va minduare multul, ma formularea este, poate să aducă un zni inu. Ți s-a dră, că zic, tulunina este cu care ține de identitate limpid, armânii din România ajunseră să aibă conștiința la o identitate a Horgia. Acest lucru îi pinsi ca să caftă, poate și căftare căile care le avură, să caftă un statut de minoritate. Este foarte probabil, mult probabil, că fu una cale rătusit. E una cale care nu ne aduse un câștig evident. Eu voi să aduc o aminte că comunitatea armânilor din România se amintă la 1990. Că ea crescu cu anii până ajunse să influențează aproape, este delicia, că minarea armânilor din România determină în măsură, știu eu, magică, mare, activitatea aților din afară. Aților din Arbinișii, aților din Macedonia din Chiari, aților din Vârgării și aților din Elada, din Macedonia. E că nu fu tu idea direcție. Și aua poate este, și profit de, cum zic eu, cuvântul este care avem, ca să zic că noi poate tratăm, dar nu este mașcă batea noastră, problema armânamiei, noi vrem, cei din România, și este un lucru care lipsește să-l pricunoștem, să-l impunem, să-l adrăm, tasibă tinisit și de lanț. Nu fu, n-ai mai bună care, și este, eu vă zic, ca un care bânează tu gălii, tu frănții. Conceptul de minoritate națională este alătusit, îngâldăsit. Tu Românie, și numai și tu Românie, el este văzut ca minoritatea națională, este acea minoritate, e comunitate, care ține de Vasiliști, de o poate, mulți minduiesc că te este nu avansăm, că nu avem Vasilie. Nu. Nu avansăm, că nu vedem mai largul. Mine minduiesc, ca să nu lunzim mult cuvântul, ne apropiem de una sihate, este că această identitate să adară, să construiește cu femeie și că femeia este aceea care o ține. Femeia armânească este o structură care, cum zic eu, favorizează această identitate, conștiință de identitate a Horgia, și că fără ea nu se poate. Toți acei care minduiesc că mași ună Vasilie poate să ne da identitatea, minduiesc că nu ved, cum zic eu, obstacolele care le bagă est. Prota, că noi nu putem să avem ună Vasilie. Și că mai să avem ună Vasilie, lipsește să spărgem altă. Este un lucru ca nuară nu-l avem analizat. Este momentul, poate, să ne aplicăm niheamădă, să ne dănăsim și să îngăldăsim lucruri, trebuie să zici de Prota că adrăm multe lucruri,
mă lipsește să vedem ți fu bun și ți nu fu bun. Și pe linia este, tot abordăm problema ți-adrăm, unul dintre naimamările, cum zic, amintări pe care le avem, fu recomandarea Uniunii 333. Este recomandare, știm toți că fu rezultatul, fu imișa, fructul, nu? La lucrul care îl feați Vasil Barba și cu Iancu Perifan. Doi lucrare este, doi amintare este recomandare și este sigura cu ajutorul al Ferrarini, care fu protul care a dat un raport al și după aia la iertatul Maria Luigi de Puig, care până sonii ajunsi să adaptă recomandarea este Uniunii 333 la Uniunii 997. Aua, poate este ghine să zicem câteva zboară, recomandarea este, care azi spare că nu are obiect. Mărtie mare, că ea fu băgată și anterinată, semnată, e aprobată, e apropiată de toate văsiliile din Balcan și de toate văsiliile din afară de Balcan, din Europa. Și aua este poate locul să aduc aminte, poate un factul favorizant în noi, lipsește să profităm de recomandarea asta, e că ea nu este, cum zic eu, precunoscută, e tinisită de toate văsiliile din Balcan. Masim noi, Axel, dar scăftăm, alanță poate să ne ajute. Masim nu căftăm, nu avem de amintare ceva. Adrăm Consiliul Armăilor. Ea fu continuarea la lucrul care se trec cu recomandarea Uniunii 333. Aduc aminte că recomandarea fu luată, fu adrată la Consiliul a Europei. La Consiliul a Europei acolo fu și lucră FUEN, care este Federația Europeană a Minorităților Naționale. Eu conceptul de minoritate națională nu se dănăsește numai la țările care au un crat. Este nici mai largul. Titie este, era acolo și este Nica, un personaj care lipsește aducerea minte, este zborul de Romedi Archint, care fu prezidentul a FUEN-ului mulți ani, care este și fu prezidentul, azi viceprezidentul la Convivența, care este una structură, una suțată de reto-romani, care fu mai aproape de noi și care ne-a ajutat să adrăm acest Consiliu Armăilor. El este acest Consiliu, el este azi o etapă niheamă de greau, că fu etapa asta cu 3 ani de COVID care ne blocă complet, ma care va relansare. Eu voi zic că am tesea azi de prezidentul a Consiliului Armăilor, lipsește spre cunoscu, sigura cu regret, nu știu cum se zice în permânește, cu cum îi zicem regret? Zicem că mi fac pișman, tițiva. Exact, pișman, zicem, că nu putem să avansăm pe calea asta. Fu o eroare de acurhită, care poate lipsește să o corectăm, este zborul de scamnul care l-a aleapsi la 2005 de acest Consiliu. Fu tirana arbinișie, minduiam la chirolul acel că este ghini, ca scamnul Siba Croi sunt armâni mulți. Ia că realitatea ne depăși, ne blocă, nu cum minduiam. Arbinișii, timărtie mare, nu se adră, nu se agregă nica un suțată care sibă cu idea minte ca noi, care sibă ică cu un minte ca la lanță. Că nu se apropiară nici de tu Elada, nici de România care caftă acolo să aibă influență, nici din noi. Sunt în explozie aproape. Acest lucru ne-a dus în două greutăți care lipsește să le depășim.
salvarea a noastră este, cum zici, de prota femeia. Mas avem tu femeie. Una poziție limpede nu chirem. Eu lipsea poate zic de prota când mă întrebași de a râs gadiu. Bine, ficiorii mei, am 2 ficiori care sunt tu galii Franții aua. Sunt ansurați 2. Unul de ei are 2 cilimeni, un fitică de 7 ani jumătate, un ficior de 4 ani jumătate. Și până tora, poți zic perifan, eu nu știu masibă un motiv de perifanie, proporția de armâname tu femeia mea este 100%. Mini-hiu armând de 100%, nicuchirea mea este armână 100%, ficiorii mei au ideea, structură, și limania lor și fetele, femeia, nu, vestile, rorile mele sunt doale 100%. Nu lipsește, sigur, 100% la toți. Ma femeia este cam cunoscută și alte femei, eu cilimeni, azburăscu armânește. Ei sunt garanția că identitatea noastră, cultura noastră, limba noastră nu va schimba. Cât chiro cresc cu ei, armânamea, identitatea armânească, cultura armânească va să armână tubana. Și este esențial. Una care va zic că sunt cilimeni. Nica dau lucruri zicem. Sunt de simasei, tas nu chiar armânamea? Sunt esențial. Nica dau pe ninga cilimeni, prota cilimeni. Nica dau lucruri, ți lipsește adrare, tas nu chirem? Pe ninga asta. Pe lângă cilimeni, femeia, sigură că mai este să alumtăm și de oași lintii, îți zicem, precunoșterea identitatei la toți aceia care o caută. Europa este poate un cadru care va să favorizează aceste cale. Timărtii, să spre cunosc că azi Europa trece printr-un, zicem, perioadă greu. Minduiesc că și-aua tot mâna al Dumnezeu, ma Dumnezeu nu adară lucruri fără oameni. Știu oameni. Te este minduiesc că noi armânii, care avem vocația universală, că mine minduiesc că te este, ne aflăm, tu este catastasi, nu este un, cum zicem, pedeapsă, nu este un, ia să-mi corectez cafioară când utilizez cu un zbor. Nu him, zicem, categorisiți, nu him căbate, nu este exact, nu avem căbate. Nu este data asta ca un apandisi la una latusi. Exact, nu e. Avem vocația universală, lipsește sus păstrim, își dau așninte și de-apoi poate că de-adun cu alanță să adrăm, să construim este lume tu care oamenii și poate și-a spună cu perifanie decât iuin și cum sunt. Nu este axia este un lucru care nu va zică maș una parte. Axia este multul, cum zicem, alargul definită și ea mutrește toți oamenii. Or, toți oamenii sunt de afară. Și ajungi, mas mutrim de învăria noastră. Natura este exemplul mai bun la diafara, la universalitate. Eu mi ciudusesc cu cafeoare, mutresc cu tu gârdina la mine, avem una casă la mare și acolo mutresc cu câte lilici vetu gârdina este și cafeoare mi ciudusesc cu cum pot dit idiul loc. De idea lumachii nică, idea semiță care o ved, ies ahânte și ahânte lucruri. Cum spisipsesc cu, dar apoi că oamenii
posibil toți idi. Nu se poate. Noi him toți, e fără. Toți him și adrăm sigur acum și natura zășninte, umilitatea este de care răzbunăm. Este deftora, nu? Zicem, acții, caritate, nu? Care lipsește să vighem în afară de identitate. Identitatea, universalitatea de care ziceam și poate, cum zic, pista. Pista că noi nu vă schirem, mas ținem sau simpistii mei. Fără Dumnezeu nu are a scăpare. Că vrem, e că nu vrem. Sunt mulți care se revoltă la asta. Mă nu ajută la ceva. Și ei singuri zic, m-a amânat. Mini-hiu, așa cum futută fumeaia până tora, minduiesc că toată puterea care o am nu este, în franceză, este un zbor, leur. Este, va zic că este maș un, cum putem să zicem, este ceva aparent. Nu? Că atunci când nu mai him, puterea este dispare. Ca să facem un rezumat, identitatea, universalitatea și pistea. Mas pistipsim, poporul nostru va să rămână tuban. Și asta este esențial. Și pentru Sony Mindescu că asta este ți vrem najma mulți din noi, că ca fi un zduți pe altă căftare. E ca fi un zduți pe altă cale, mă Mindescu că najma mulți vrem idiul lucru. Și asta este una minduiare pentru Sony optimistă, care vă zică că acă va chiari zicem minduierile oamenilor istafa noastră nu sunt tot na idia și este un lucru bun că nu sunt tot na idia. Minduiesc că noi mai mulți din noi avem idiul scupo, ama ca fi un caftă să ajungă la el pe altă cale. Asta este un lucru soni bun. Noi ne apucăm pe larga de bitisita a emisiei și ca cum adrăm cafioară, tu bitisită, avem 3 întrebări scurte de oaspeția noastră și va să bagă întrebările astea și aceea. Prota întrebare scurtă este de si ai un zbor armânesc cu ținai mai mult tu țari hariș. Câți? Este întrebare cu mai multe sensuri și timini, că tora sigura că întrebarea ne băga și a nea, eu lipsește să-ți dau apandisi. Minduiesc că un zbor care este a Horgia, care îl avem tu bana noastră, tu mintea noastră, tu practicia noastră, și care este mult greu de spăstrare și de tiniseare, va mai tornu la autodefiniția este tinia. Tinia, timine, este un zbor, se grupează cu etimologia lui, cu angâldăsarea, tiduchearea lui, vrearea, mintiminia, duchearea și apruchearea. Fără tinie, omul chiar tot ți-l ține în dreptul tuban. Și noi îl avem zborul ăsta. Și îți vede tu toate fazele de bană cu care tricem. Și poate n-ai mai important, care nu chiar e nica, m-ați băgați erul, voi tinerii, noi îl practicăm nica, este că atunci când ne adunăm cu alți oameni, acei care sunt tineri, titinia care îl poartă la lanță, care sunt, le bași în mână. Nu este un obicei, un aradă barbară. Nu. Este naima bună purtare care se aproape oamenii.
tinje. Δεύτερη întrebare scurtă este desi ai vreo mâncare armânească ține mai mult țari hai. Da. Sunt multe. Mă aminduiesc că n-ai mai bună, poate, care este, știu eu, traversează și toți ani de când eram mic și până azi, când știu tu ilichii, este pita de verză cu ouă și caș. Pita este o am tu vreare de când eram cilimeni și ți mi ciudusește mult este că azi ved cum nipoții au idee vreare. Este ceva, ți este tu componentul adrare este la pită, care iese de tu, cum zic eu, aradă. Minduescu, vă să râzi poate, și nimeni să râdesc când mă trăiesc că și nipoata și nipotlu măcă cașlu cum nu am văzut la vără altul aua. Cașlu de oaie, Maxus. Poți să le dai ți vrei. Cașlu este acel sau acea mâncare care este naima prezentă tu bana lor. De când ieșiră tu lumii. Ți este lucrul ăsta? Nu știu. Și așa și-l aflăm, nu? Ca și-l aflăm, știu, piperchi țigărsite, care este mâncare armânească și care fu, după câteva zi, nu? N-ai mai vrut mâncare și la alții armâi. Pita Așa este. verză, cu ouă și cu caș. N-ai mai bună pit, vreau să zic că este pita adrată de teta mea, Nicuchira Liancu Perifan, au la Paris, care este pita care o adra tu Gârție, tu Elada, tu Macedonie. Azi nu mai o da rămărata, că este neputută, ma nu are să greșesc vâroară pita ei diverse cu caș. Vai exista este ți de destini. Nauhari ațeli măcări ți ne aduc aminte de oamenii cu care crescum și cu care aveam o legătură afectivă mult vortoasă. Ați adiționat întrebare, ți o avem. Este desi ai vărcânte cu armânescu, ți n-ai mai mult te risești. Cântecul care tu ești de Sony mi mină multul, mi bulverse multul. Ajungi la lăcării, ajungi la stări de tensiune extraordinară, este câmbana a Europei. Este un cântec cu care Gica Godi, cu care eu mult ligat și Maxus Nicuchira mea, și ti anecdotă, Nicuchira mea care are aproape elichia mea, luare nipot pe Gica Godi, care este cu 12 de ani mai mare. Gica Godi a dus tu cântecul ăsta zboarele și holul care reuși, care, cum zic eu, ne băgă în tensiune extraordinară. Minduiesc că zboarele și holul din câmbana Europei adară de el naima, cum să zicem, impresionant. Nu i-a fost zborul, dar cu un zbor internațional putem să-l filisim, cântec de tu istoria a noastră. Minduiesc că vârăoară poate, va ne minduim să băgăm ca imnul a Armănamiei. Câmbana Europei, minduiesc că este un bună centurlie, să dipisem cuventa noastră de tora seara. Masul aveți ceva, este bine să-l băgați, eu luam o ceva, nu știu, mas avdă. Pe Armâneama Media alesăm o legătură cu cântecul Câmbana Europei, timutritorii noștri ți vor să-l asculte. Este o legătură cât YouTube, tu comentarii, sum live-ul ți desfărtaște pe Facebook. Așa că mutritorii care vor pot să-l vadă. Ok.
Iasti și Mihărțescu că dipisim cuvânta noastră cu câmbana a Europei. Care iasti nădia care o băgăm noi tu zboară și tu cântic că armânamea nu va schiară. Ideea naima disimasi de cânticul ăstu este că Europa va să ne apânghisească la sânul ei. Haristo, domnul Caracota, ti minduier la tali, tu te mirachea, ti lumea românească, ți zducheaști și zduchi mult ghini, tu mă obetați o avem dadun. Mi hrsescu că putem să zburăm dadun mea ahântu chiro și că putem să vedem care sunt tu minduier la tale după ahânt ani de lucru te armânami și care sunt tu exemplarul la tale tehinător, că ne dăsești de una carte te vrei să o îngrăpsești, așa că mult cum să cu multă ambăreață, calea ambar pe lucrurile ăsta armânesc, cu calea ambar și cu cartea te vrei să o îngrăpsești și ți Hristosim nicanuară ticopus. Haristo multu, le pitrec la toți armâni închidiciui și un vreare de-a mea să ne apropiem un de altul. Fără să ne apropiem noi un de altul, alanțul poate să ne desparte mult mărișor. Și cum vă zici de prota, m-am sus de tutti, piste. Haristo mult. Haristo și cu asta minduiarii ți va zică să ducem sim dadun, vădățăm și noi una seară mșată și joia ține, va nu vedem dadun, iar alaltă moabete armânească cu altă oaspe, seară mșată. Seară bună.